Two seats, please. Two. The train, the Cairo. Asta flash-ele. Salutare și bine ați venit la un nou video. În episodul de azi plecăm spre Cairo. Ne așteaptă un drum cu trenul de 10 ore oficial, dar se vor face 13. Dar mai întâi să vă arătăm și să vă povestim cum ne-am cumpărat biletele și cum a fost până să ajungem în tren. Ne luasem biletele de tren destul de greu. Inițial am fost la gară în primele zile în Luxor. Am fost și am întrebat să vedem cât costă și dacă putem să luăm bilete direct de la ghișeu sau trebuie luate online. Hello. To Cairo, how much the price for first class? No. Next week. The price. 200? 80 pounds. Okay. Thanks a lot. We can buy it from here now. Okay, thanks a lot. Bye. 240 de GP. Ulterior le-au să mai dus o dată să le cumpere, Prima încercare. Fără succes. Era un domn acolo care zicea că nu mai sunt bilete decât la clasa a doua și am vrut să mergem doar la clasa întâi pentru că am citit și ni s-a spus și de alți doi turiști care erau în gară că ideal este cu clasa întâi în Egipt, la ei clasa întâi fiind undeva la nivelul de clasa a doua din Europa de Est, să zicem așa. Dar până să ajung la ghișeu să vorbesc cu nenea de la bilete, a fost o provocare să am răbdare la coadă. Pentru că, deci înaintea mea erau cam 2-3 persoane când am ajuns acolo. În momentul în care urma să plece un alt tren, foarte multă lume se băga în față. Și nu doar că se băga în față, nici măcar nu te întreba la ce tren aștept. Deci dacă așteptam la trenul care urma să plece, n-aveam nicio șansă să iau bilete. Pentru că veneau, se puneau lângă tine, se uitau, zâmbeau și se băgau în față, luau bilete, se jetau cu casierul. مش هنتكلم بس الباك ده الو ممكن عندك ساعه بلورا Și am stat așa, cred că undeva la o oră, până am reușit să ajung să vorbesc cu domnul de la bilete, ca ulterior să aflu că biletele la casa întâi se epuizaseră pentru ruta Luxor-Cairo. După încercarea asta, deja ne și gândeam dacă să ne luăm bilete la autobuz. Chiar ne gândeam că asta e, nu le-am luat din timp cum trebuia și nu am mai prins bilete. Cu 2 zile înainte de plecare, ne-am mai dus o dată în gară. Citisem că
la anumite gări nu se vând bilete străinilor nici măcar pentru clasa 1 și cumva încurajau pe turiști să călătorească doar cu tren de noapte, care costa undeva la $85 de persoană. Și atunci am zis să mai încercăm încă o dată. Și dacă chiar nu reușim, asta e. Luam bilete la GoBus, la compania de autocar care a mers până în Luxor și în Hurghada. În gară ne-am mai întâlnit cu doi turiști, erau olandezi, cred. Da, olandezi sau belgieni. Și erau deja în față, destul de în față la coadă. Unul dintre ei deja probabil încercase și el zile la rând ca noi și stătea exact așa. Așa stătea la coadă. Ca să își punea coatele așa efectiv ca să nu mai treacă nimeni. Și se mișca într-o parte și în alta. Da. Așa, dansa practic în fața ghișeului să nu permită egiptenilor să se... Da, și atunci știu că ne-am împărțit. Erau două cozi paralele și unul stătea la o coadă, unul la altă coadă și ne-am împărțit și noi, că am zis că în felul ăsta cumva o să ajungem unul din noi la ghișeu. Am zis, asta e, aici nu mai merge cu bun simț. Și am ajuns într-un final la ghișeu și ne ziceau că nu sunt bilete din Luxor în Cairo, dar că sunt din Asuan. Adică cu aproximativ 500 km mai la sud, mai departe de Luxor. Și să plătim o diferență de vreo 7 lei de persoană, cam așa, deci undeva la vreo 40 de lire era în plus. Pentru că la ei cumva fiecare guvernorat, adică fiecare regiune sau un fel de regiune, județ, au anumite bilete alocate, anumite vagoane alocate și când biletele pe guvernoratul respectiv se epuizează, ei nu mai pot să le vândă decât din guvernoratul vecin. Unde pleca băiatul ăla? Two seats, please. Two. First class. Și practic ne-am cumpărat bilete din Asuan în Cairo, dar ne-am urcat în Luxor. Dar eram bucuroși că până acum am găsit bilete și la clasa 1. Prețul pentru un bilet la clasa 1 a fost 295 de lire egiptene. În ziua plecării am trecut din nou în Nilul, de data asta cu barcă privată pentru că nu voiam să mai așteptăm după feribotul public, aveam și bagajele cu noi și am zis că o să trecem mult mai repede cu barca privată și de acolo o să vedem dacă mergem pe jos sau un tuk-tuk ceva până la gară. Cum vă ziceam și în vlogurile anterioare, sunt foarte multe astfel de bărci private care fac transferul de pe un mal pe altul, atât doar că sunt mai scumpe față de feribotul public. Feribotul public pe sens e 1 leu și barca privată e 10 lei. Ajungi la gară, am așteptat să vină trenul nostru. Erau foarte multe trenuri care mergeau spre Cairo și voiam să fim siguri că ne urcăm în trenul la care aveam bilete. Ideea e că le-ai întârzi destul de des trenurile și atunci nu știam dacă trenul care e în fața noi de peron a venit la timp sau e întârziat și atunci nu știam care tren e al nostru, să zic așa. Pentru că erau 3 trenuri într-un interval de o oră jumate. Trenul nostru a venit mai devreme față de cum ne așteptam și am început să ne agităm pentru că nu știam dacă să ne urcăm în el sau să nu ne urcăm. Întrebam în stânga și în dreapta dacă merge la Cairo, ne spuneau că merge la Cairo, dar nu știam dacă e trenul nostru. Mai la tine acolo, da? Da, da. Sigur e asta, da? Da. Cred că nu e ăla la asta de fapt.
localnic în stilul clasic egiptean. Dați-mi biletul că vă ajut eu, vă zic eu unde aveți locurile și așa mai departe. Și în toată agitația ne-am luat după el, ne-am urcat în tren, ne-am dus la locurile noastre. Number 3? Yes. Thank you. Thank you. You are welcome. Have a nice day. You too. Nu pare chiar. No, it's okay. I'll put it. Thank you. Have a nice day. You too. Chiar lux. Ce? Nu pare chiar lux. La sigur trebuie bună, nu e la mai nașpa mai ieftin. Cred. Dar bine, nu e rău, adică... Numai să nu avem altul, știi? Dar nu e în trenul, mă, nu ăsta ai. Cum nu e asta? Tu tot nu erai convins că e trenul nostru Era pentru că... al număr de tren trecut acolo pe afișaj electronic și scria Asuan, ca și cum ar merge la Asuan, nu ca și cum s-ar duce spre Cairo. Da. Și era alt tren, alt număr de tren acolo. Și atunci am zis că să mă duc să întreb și alți pasageri care erau tot străini, care mergeau spre Cairo. 981. Yes. This is. The catch number 3. Yes, but it's Yes. 1661. No. Yes. The 3. This 3. Really? Yeah. And why is that? No. Because that is previously one. Du-te întreabă la... Let me, one minute. I am ready. Hey. I am ready. This 3. And it was previously one. Come. The catch number 3. Yes, but train number. Yes. The 3. Number 981. We just wanna be sure that this is the train. Okay. I know that this go to Cairo, but there are many trains that go to Cairo. Yes. The train the Cairo. Yeah, I know this. Yes. But there are many trains, and we check if this is our train. We just want to be sure. Okay. E asta? Da. Sigur? Sigur că așa e tot. Okay. Yeah. Just ask the man again to be sure because there are two trains at the same time almost. Aia am zis și eu, că sunt multe care merg la Cairo. And I want to discuss with another. Okay. Asta tot stă aici să-i dăm bani, știi, nu? Nu mai știu să las. Come on. No, it's okay. I just want to have something to take from here. O să pleci, nene. Îmi dau timp să plece. Ha? Îmi dau timp să plece. Păi de asta. Ce știu. Dă-i 5 biștari să plece. Că nu, tot nu vrea să plece. Okay. Tu cam. You are welcome. Nu, am încercat clasa 1. Hai că măcar îți spăcease. Știi? M-am uitat pe aici, asta e problema. Nu cafe. Da, eu zic că dacă îl... Așa, gata. Am încăput. Trenul era ok, nu era foarte murdar, era nu foarte curat, dar nici foarte murdar. Aveai destul de mult loc la picioare, era spațios, nu era aglomerat așa cum ne așteptam.
oră, două, după care a început să dea drumul la aer condiționat, dar nu știu cum să zic, nu aer condiționat, era ca și într-un frigider în care și bate vântul, nu știu cum să zic. Da, a început așa mai, o temperatură mai acceptabilă până undeva la un moment dat pe care arătau 4-5 grade acolo în anumite momente. Eram ca într-un frigider și încercam să mă acopăr peste tot ca să nu mai simt curentul și arătam ca și femeile lor, nu se vedeau doar oprile la un moment dat. La un moment dat am plecat din vagon și m-am dus pe coridorul dintre vagoane să mai stau un pic la aer, cald. Era foarte cald, cumva, dar era mai bine. Deci după vreo 5-6 ore de mers, pur și simplu simțeai că ești în... parcă transportau marfă la frigider, nu? Da. Nu era doar temperatura scăzută, era curentul ăla, efectiv, vânt așa rece, nu mai știai ce să faci. Și cum ziceam, teoretic trebuia să avem un drum de 10 ore, dar practic au fost 13 ore. Am ajuns în Cairo, în Ramses Station, seara. Ne-am chinuit mult să ne găsim Uber-ul, pentru că era un haos la ora aia, era o oră de vârf, toată lumea se întorcea de la serviciu, era un trafic de nedescris. În general, zona gării Ramses din Cairo este foarte mare nebunie, cred că la orice oră. Mai puțin dimineața, probabil, când ei nu prea sunt activi. Dar seara e un haos complet și nu știi încotro să o iei ca să aștepți un Uber sau un taxi. Plus că veneau la noi tot felul de taximetriști care nu ne lăsau să ne găsim Uber-ul. Într-un final ne-am luat Uber-ul și ne-am dus la cazare. Ne luasem un apartament o cameră într-un apartament prin Airbnb pentru 3 nopți. Aveam bucătăria și baia la comun, doar că în zilele alea a fost foarte ok pentru că, nu știu, dacă mai era o persoană cu noi în apartament și nu ne intersectam deloc cu nimeni pe acolo. Ne luasem o cazare într-o zonă destul de centrală pentru că nu mai voiam să ne tot plimbăm cu Uber-ul în traficul ăla și voiam să mergem mai mult pe jos spre ce voiam să mai vedem în Cairo. Era pe de malul Nilului și de piața Tahrir, cred că era vreo un sfert de oră de mers pe jos. Per total, călătoria cu trenul în Egipt a fost confortabilă, mai puțin partea cu aerul condiționat. În trenurile din Egipt, oamenii sunt foarte ok, adică primitori, zâmbesc, te salută și te simți în siguranță. Chiar dacă în anumite bloguri sau în anumite recomandări de călătorie sunt sfaturi prin care să eviți trenurile lor, cum ar veni, și să mergi doar cu trenul de noapte, nu ne-am simțit nici măcar o secundă deranjat sau un pericol de... Da, nu ne-am simțit în nesiguranță deloc. Adică mai erau și alți turiști cu noi. Deci dacă vreți să mergeți cu trenul în Egipt, puteți să o faceți, nu e nimic... riscant, să zic așa. Da, exact, nu e riscant și dacă vă luați bilete la clasa 1, credem că e ok, adică la noi a fost în regulă. Sperăm că o să vă ajute informațiile pe care le găsiți aici în blogul nostru. Dacă ați fost cu trenul sau dacă aveți întrebări, puteți să ne spuneți în comentarii. Atât pentru azi. În videoul următor vizităm cel mai mare bazar din Egipt, Khan el-Khalili, și vă arătăm haosul din Cairo la o oră de vârf și într-o zi din weekend. Vă mulțumim că v-ați uitat până la final. Și ne vedem în următorul video.